Bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Sălajul vorbește. O emisiune care își propune să afle care este opinia oamenilor vis-a-vis de cele mai importante subiecte ale săptămânii. Pentru această săptămână am ales ca și subiecte de discuție nivelul de trai al sălăjenilor, taxele și impozitele, dar și evoluția învățământului românesc. N-am prea avut noroc. Se întoarce roata și într-o zi am să mă scot. Pot să jur că asta e povestea oricui. De când afli ce e banul, zi de zi aleg să ajungi în drumul lui. Nu-l găsești și trece anul. Crede în tine mereu și nu da înapoi. Obosește microfonul, așa că vă las pe voi. Haideți să vedem și ce răspunsuri ne-au dat oamenii la întrebările adresate. Dacă până acum n-am prea avut noroc, se întoarce roata și într-o zi am să mă scot. Și ce dacă până acum n-am prea avut noroc, se întoarce roata și într-o zi am să mă scot. Pot să jur că-ți spui că dacă nu ai bani, o să ai parte de iubire, că o să țină vreo 100 de ani, dar o aștept și ea nu vine. Crede în tine mereu și nu da înapoi. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Nu încă. Motivul? Mai aștept să le plătesc. Motivul banilor, bineînțeles. Știți că asta e ultima săptămână în care se mai pot plăti cu reducere. Pentru reducerea nu se merită să mă duc până la prefectură, până la primărie, care este nesemnificativă. Dacă era mai mare, era altceva. V-ați plătit taxele pe anul în curs și impozitele? Da, toate le-am plătit. La rând cu toate. Unde locuiți? La Lemniu. La Lemniu, Comuna Letca. Și cum sunt pe acolo taxele? Mari, mici? Da, cum îs? Îs mari, dacă consumăm mult, trebuie să plătim mai mult. Dacă consumăm mai puțin, nu. E așa nia. Impozitul cam cât ați plătit? Impozitul am plătit, cum să zic, am plătit după clădiri și după pământ, am plătit 2 milioane, cum zic, 200 de lei. Nu, așa am plătit, cum? Le-ați plătit pe tot anul și ați primit și reducere? Da, am primit reducere. Nu știu cât la sută, că mi-au spus atunci, dar nu uitat. V-ați plătit taxele și impozitele pe anul în curs? Plătit, în ianuarie mă duc și le plătesc toate. Și cât ați avut de plătit anul acesta? Da, fiindcă am și pământul nepoți și a pruncilor nei 2, ceal și l-o întăbulat pe el, da. Am plătit o 3 milioane aproape. Ați beneficiat și de reducere, așa că e bine. 5% numai, ala-i bai. Și s-o mări cu 16%, ce-am câștigat? O trudă. Nu, ce să facem? Nu. Eu scutăite, că am pensie și pruncii mă tătomoră, că eu să plătesc, eu să fac. Eu am fost la medic, am diabet. Asta mă gata. Nu. V-ați plătit taxele și impozitele pe anul în curs? Impozitul nu plătesc, că sunt bolnav, am pensie și restul le-am plătit. Din pensie mică cât o am plătit. Ați beneficiat și de reducere atunci? Da, la impozit, da. Cam cât v-au costat așa pe întreg anul? Păi nu pot să estimez exact, dar destul. Destul, foarte destul. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Nu. Motivul? N-am bani. N-am bani. Sunt pensionar, n-am bani deocamdată. Până le plătesc. N-am rămas nici într-un an să-l plătesc. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, sigur, Doamne, și lăudat. Le-am plătit. Unde locuiți? La Crasna, lângă Crasna, Marin. Și ați beneficiat și de reducere atunci? Eu așa cred că da, moșul s-a dus, că eu nu m-am putut duce, că eu sunt așa cu bote, cu bolă, am cancer de 3 ani și aici stă-l trag. Și apoi mâine am venit și îmi fac endoscopie și ce știu ce mi-a mai face. Să vă faceți bine! Doamne ajută-vă și vă mulțumesc și eu, Doamne ajută-vă! V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Cât v-au costat și dacă ați beneficiat și de reducere?
Nu, că n-am beneficiat, că am plătit impozitul numai pe mașină și pe astea 250 de lei. Cum vi s-au părut mari, mici? Dacă nu-mi părea mare, atunci nu radeam mașina din circulație, dar mare. Asta este. Sigur că sunt mari, toate taxele și numai din taxe și impozite vreau să țină toată glota de... V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Da. Cât v-au costat? De asta nu știu, că nevastă mi-a plătit. Le-ați plătit integral și ați primit și reducerea? Da, e ceva reducere, dar e mică. Că chiar o fiica mea că a avut 5 lei, 8 lei reducere și pe apartament și pe garaj dacă l-a plătit integral. Deci vi se pare ca mică reducerea? Mică dară dacă tot îl plătești. Eu așa văd. Deci dacă dai banul tot odată și îl dai la început de an, măcar să fie reducere mai mare. Eu așa văd lucrurile. Seara acum am fost sus la primărie și am plătit pentru mașină. Am o mașină după care am plătit 9 milioane sau cum să vă spun, 900 de lei. Păi de ce așa de mult? Păi și eu vă întreb eu pe dumneavoastră și să răspundeți dumneavoastră. De ce trebuie să fie chiar așa scump impozitul după o mașină? Din care nu pot să o scot eu nu fac cu el cursă clandestină sau să duc oameni cu el, pentru că nu se merită. Deci o utilizați doar în folosul personal? Bine, atunci de ce trebuie să fie impozitul așa mare? V-ați plătit taxele pe anul în curs? Le-am plătit pe toate. Le-am plătit că asta e. Nu avem ce face. În schimb, nu ne place ce ne dau ei. Că din toate taxele astea mai mișcăm o bordură veche și o punem înapoi la loc. Nu știu ce să facem, nici drumuri prea nu știu cum făcute. Și încă ceva, cu toate mișcările astea, indiferent ce unitate e de stat sau privată ce e, ar trebui să țină cont de oameni întâi, nu? Sunt multe cazuri în toate domeniile astea de instituții de interes public. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Acum nu mi-am plătit, n-am auzit de unde. Am plătit ceva, dar am puțin. N-am auzit de unde, că dacă n-am loc de muncă, eu lucru în construcții. Nu am așa loc asigurat. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Eu nu rămân dator niciodată. Absolut niciodată. Nici eu, nici soția. Asta e primul lucru care îl facem. Cât ați avut de plătit anul acesta? E o întrebare care poate soția va răspunde mai bine, că ea se ocupă de cheltuieli în casă. Știți? Ea achită tot ce avem. Pe unde trebuie. Eu nu mă ocup cu așa ceva. Jumătate. Pe jumătate, da. Atunci n-ați primit reducere, dacă n-ați plătit integral? Nu. Și n-avem încotro. Banii sunt așa de mulți că n-ai... Unde locuiți? Cristur. La țară, poate acolo nu sunt chiar așa de mari impozitele. La fel, nu e diferență mare. Adică 170 de lei am plătit pe jumătate de ani pentru o mașină și o casă. Așa că nu știu, poate pentru unii mult, pentru alții mai puțin. Acum depinde și de veniturile fiecăruia. Exact. Sunt unii care au, cum să zic, atâta câștig cât are unul într-un an. Poate câștigă mai mult o lună de zile. Dar ăsta a fost așa întotdeauna. N-a fost. Egalitate n-a fost și nici nu va fi niciodată. Acum și fiecare, după pregătire, din mediul de unde a ieșit la pensie... Dar toată lumea, nici doctor nu poate să fie, nici avocat. Așa că unii trebuie să fie muncitori și alții și să lucreze și în agricultură eventual. Așa că nu-i... V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, le-am plătit. Integral? Ați beneficiat și de reducere? 5% am beneficiat.
Și cât v-au costat? Puțin că am garsonieră. Altfel, la cei care au ăsta, bănesc că destul de mult costă. Îs mari. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Am plătit deja, că nu-mi place datorile. O să scap până a doua și după aceea să înfelsesc bănuțul. Înseamnă că ați primit și reducere dacă le-ați plătit din timp. Da, soțul a plătit și a primit ceva reducere, da. Hai totdeauna sfârșitul ianuarie, începutul februarie, cum dar ne plătim către. Asta obișnuit de vechi. Prima întrebare, v-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Cât v-au costat și dacă ați primit și reducerea de 5%? 2.800.000, 280 de lei. Doar apartamentul sau și autoturism? La sat, sunt din Popeni. Știu că e la sat și asta e. Aveți teren mult după cât ați plătit. 4 hectare jumate. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, le-am plătit. Le-am plătit. Cât v-au costat? Vreau să vă spun că taxa pe teren s-a majorat cu 300%. V-ați achitat taxele și impozitele pe acest an? Da, da. Am achitat toate. Cât v-au costat și dacă ați primit și reducerea de 5%? Am primit și reducerea și undeva eu scutită de impozitul pe clădiri, știți? Și atunci nu a fost așa mari. Dar, na, la pensiile noastre sunt totuși mari. Ce putem face dacă de plătit trebuie să plătim? Știți cum e dacă rămâi în restanță? Penalizări, nu știu ce, deci mai greu, mai nu-i bine nici pentru noi și, adică pentru noi mai bine zis, pentru că trebuie să plătim în plus. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Cât v-au costat și dacă ați primit și reducerea? Am primit 5% reducere. Cât ați plătit în total? Am plătit, de care nu sunt mulțumit, am o casă în construcție și am plătit prea mult, că nu-i utilă, nu-i de folos. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, le-am plătit. Cât v-au costat și dacă ați primit și reducere? O reducere foarte mică, nu chiar îmi amintesc cât, dar sub 10% în tot cazul. Știam că e 10%. Ați avut mult de plată? Da. Destul de mult. Aproape o pensie. Și autoturism sau? Autoturism și la apartament reducere. Am avut o reducere de 50% și totuși sunt mari. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da. Cât v-au costat și dacă ați primit și reducere? Reducere nici și rușine să 5%. Nu, și am plătit cât? 6 milioane. Da. Locuiți la casă și aveți și teren, de ce așa mult? La apartament. Am garaj, am nu știu ce. Deci s-au adunat cu toate. Da. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Nu. Care e motivul? Deocamdată nu ne grăbim. Avem timp. Știți că asta e ultima săptămână în care mai beneficiați de reducere. Nu ne interesează reducerea. E nesemnificativă. N-are... Dar noi plătim o dată, plătesc până în 31 jumătate și jumătate, deci în 2 rate. Nu. Taxele sunt extraordinar de mari. Sunt foarte mari, nu știu de ce le-au mai mărit, când salariile nu s-au ridicat, pensiile nu s-au ridicat, nu știu de ce nu-au mărit salarii, s-au mărit impozitele. Le-ați achitat deja? Nu le-am achitat, că stă să ne gândim, poate să mai reduc sau să gândesc și la noi, numai la salariile lor, la 6 milioane de pensie, nu știu cum putem să plătim tot. Taxele și impozitele pe acest an vi le-ați achitat? Am achitat dintre ele, deci nu în totalitate. Știți că asta e ultima săptămână în care dacă le achitați integral primeați și reducerea de 5%. Deci aici am achitat în Zalău, dar mai am și în altă parte și acolo nu. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Eu stau în chirie. Și deci nu sunteți nevoiți să le plătiți? Da. Taxele și impozitele pe acest an vi le-ați plătit? Încă nu, din păcate, încă nu. N-am ajuns să le plătesc. Știți că asta este ultima săptămână în care mai beneficiați și de reducere. Știu, dar
Nu am putut până acum, deci asta e problema. Ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, pe jumătate. Pe jumătate de an. Cât v-au costat? 700. 70 de lei, nu 700. Da. Și cum de n-ați plătit tot, ca să beneficiați și de reducere? Nici salar, nici pensie, nimic. Deci plătesc cum pot. Și trăim cum putem. V-ați plătit taxele și impozitele pe acest an? Da, am luat un credit și mi le-am plătit. Deci le-ați plătit integral, ați primit și reducerea de 5%. Cât v-au costat, aproximativ? Păi, cam 3 milioane. Da, asta este. Știnul și privește în apa sâmbetei năuc, ducă-se, n-a fost să fie, dacă așa vrea Dumnezeu, și pe apa, și pe apa sâmbetei se duc. Hei, răsărit între apă și chibrit, dintre cele două arene, are capanul chibritul, că de apă pot scapa, dar dacă ia foc chibritul, praf se face răsăritul. Pe aici pe unde omul cu necazul stă la sfat, se întreabă fiecare îngrijorat, peste pragul cui va trece astăzi apa sâmbetei și-și împart apoi țigara după vechiul obicei. Dacă apa sâmbetei va crește până la cozoroc, sus pe acoperișul casei își găsește omul loc. Dacă apa ia și casa, să o ia către foc, va scăpa răsăriteanul înnotând spre un alt noroc. Știi un loc în care pot să visez oricât mi-ar fi de greu. Ieri ajuns să-mi amintesc cum era în anii de liceu. Știi un loc în care pot să visez oricât mi-ar fi de greu. Ieri ajuns să-mi amintesc cum era în anii de liceu. Treceam pe strada ei, stătea într-un bloc la etajul 3. Era prima pe lista tuturor, pentru ea eram pierdut în decor. Mă rugam mereu să poată fi a mea, și atunci n-aș mai fi vrut altceva. Știi un loc în care pot să visez oricât mi-ar fi de greu. Ieri ajuns să-mi amintesc cum era în anii de liceu. Știi un loc în care pot să... Credeți că există diferență dintre învățământul de azi și cel de acum 20 de ani? Dar nu le ajungem nici învățământul, ăla-i vai. Este, că-s deștepți. Și cealaltă, dar dacă n-au locuri de muncă, ce să facă? Nu, ce să facă? Că unul-i dus în străinătate, unul s-a ocupat cu agricultură cu vaci, ține acolo, este al săracul s-a operat la un picior de 3 ani, n-a lucrat. Nu, ține-l tu, Florică, cu pensie. Nu, amul lucră cu 2 ore, ce să astea? Ce să facem? Are o petiță, lucră nevastă sau măcar. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? E diferență foarte mare, dar înspre negativ din nefericire. Înainte, eu zic de mine, dacă am primit o palmă de la școală, acasă am primit 2. Dar acum dacă te uiți la un copil urât, tu ești de vină. Așa nu merge. Nu știu cum sunt unii, dar nu merge. Pentru, cum să vă zic, pentru binele oamenilor. Acum, copiii nu vor să facă nimic. Nu știu dacă... Le se cam oferă totul de gata, asta e problema. Mai ales sunt foarte mulți părinți care, într-adevăr, orice vrei, acum eu nu zic, poate știți, la fel ca mine sau la fel ca o parte din oameni, că copilul se naște
de gata. Așa, nu trebuie nici să învețe, nici să facă nimic. Există diferențe între sistemul de învățământ din ziua de azi și cel de acum 20 de ani, să zicem? Există, pentru că nu e același învățământ ce am făcut noi acum 20 de ani. Mai ales copiii ăștia nu știu ce e istoria, nu știu ce sunt cele mai multe. Și bunul simț, cum să zic, față de bătrâni. Asta nu învață la școală. Altceva știu orice. Credeți că era mai bine pe vremuri atunci? Erau mai educați copiii? Educați copiii și purtau un pic de frică față de profesori și față de alți mai mari, de adulți, cum sunt acum. Acum, elevii din ziua de astăzi își bat joc de profesori și au și părinții un pic de vină și mai multe. Le cam oferă totul pe tavă, după cum se poate vedea de la o vârstă fragedă. Da, corect. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Că dumneavoastră ați trecut prin toate etapele. Dar eu nu... Este. Toate bune. Cum îs? Acum. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Este. E mare diferența. Cum e mai bine acum sau atunci? Mai bine a fost atunci. Mai bine a fost atunci, că știa lumea că merge la școală. Elevii îmbrăcați în uniformă, toată lumea nu cu cercei, nu cu tot felul de fuste scurte la mini și așa mai departe. Deci, atunci se știa, elevul era elev. Acum nu mai știi că ce-i. Și când termina școala avea garantat și un loc de muncă. Atunci așa era. Atunci așa era. Acum, din păcate, tinerii se văd nevoiți să plece în străinătate, că aici nu prea au. Ce să fac aici? Ce să fac aici? S-au închis tăticele ce mai mari, țevile și anvelopile. În rest... Credeți că există diferențe între învățământul de azi și cel de acum 20 de ani? Sigur. Sigur că există. Nici nu se compară învățământul de astăzi cu învățământul de atunci. Dacă luați un elev de acum 20 de ani, care a terminat atunci cu cunoștințele lui de atunci cu cel de astăzi, cred că e mare diferență. Mare de tot. Nu mai e. Nu-i programul, s-a schimbat de atâtea ori învățământul ăsta, în fiecare a venit cu altceva. Nu știu de ce a tratat învățământul și sănătatea ca pe o minge de fotbal. Astea erau foarte bine întemeiate și foarte bine mergeau. Și trebuia să țină programul ăsta, mai ales învățământul care a fost recunoscut peste hotare. Astăzi, din păcate, nu mai e așa. Însă, totuși, față de alte țări, încă mai merge. Încă mai merge. Să vedem ce o să iasă viitoarele generații. Să sperăm că se vor trezi la un program mai normal și copiii să fie mult mai bine educați. E încă ceva ce e de neconceput ca un elev să riposteze în fața profesorului. Nu-s de acord nici ca profesorii să folosească metode, bătăi și altceva, dar nici asta ca un elev, dacă vrea răspunde, dacă nu și dacă nu-i convine, îl sare să-l plesnească pe profesor. Deci asta nu mai e educație. Nu mai e educație. Și atâta timp cât nu există o legătură între părinți și dascăli, ca împreună să poată coordona acești copii, nu va ieși ceva bun. N-are cum. Părinții sunt copii de bani gata și ăia sunt toți știutori și sunt copii mai puțin dotați material, dar cunoștință poate că au mai bogate decât ei. Și ăștia n-au șanse că nu au materialul. Credeți că există diferențe între sistemul de învățământ de acum 20 de ani și cel din ziua de azi? Foarte mare. Foarte mare diferență. Mie mi-a mai plăcut atunci, așa cum. Motivul? Copiii acum sunt altcum, nu sunt ca și înainte. Lucrează mai mult, asta învață și nu învață. Sunt mai
altfel, nu-i poți nici să-i tratezi, să-i mai bată câte un pic. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Sigur că există. Tot timpul este o transformare a societății și e logic să fie așa. Și omul se schimbă. Și dumneavoastră sunteți cu alte concepții, nu cu care am fost noi. Când credeți că era mai bine la școală, atunci sau acum? La școală? La școală este o indisciplină groaznică. Deci până nu se pune capăt indisciplină, dar numai în școală. Peste tot este o indisciplină groaznică. Vandalismul și indisciplina ne pune jos, la pământ. Asta e realitatea. Deci trebuie făcut ordine întâi și după aia... Prima dată disciplină și după aceea se poate vorbi de orice. Disciplină la școală, disciplină rutieră, disciplină peste tot. Vandalismul, dacă pune un indicator acolo, mâine îl întoarce, îl rupe. Dacă pune un pom, mâine îl rupe, dacă atrage atenția la celălalt care... Așa că... Da, este diferență între... Pentru că atunci a fost un pic de ordine și disciplină, pe când acum, ferească Dumnezeu, ce se întâmplă pe la școli și încoace încolo. Copiii consumă, probabil, drog, să ce fac prostii, nu? Așa știu eu, așa am de la alții. Altceva nu vă pot spune. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? E bună întrebarea, că am lucrat chiar în învățământ 40 de ani. Cred că este diferență. Era mai superior atunci modul de predare decât astăzi. Înțelegeți? Și fiecare răspundea de ce face pe timpul ăla. Acum, cred că mai puțin. Răspunderea față de copii trebuie să fie mai serioasă, mai mare față de elevi. Și datorită acestui fapt, și elevii devin neîncrezători și recurg la alte lucruri și în mod deosebit anumite acte de indisciplină. Înțelegeți? Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Există. În bine sau în rău? Puțin, cred că în rău. Ce explicații ne puteți da? Lipsa de o preocupare, inclusiv a cadrelor din învățământ, într-un fel, ceea ce din cauza asta profită elevii. Părinții nu pot avea sub control cum era cândva, întrucât îți plecați de dimineața până seara, la întoarcere nu se pot ocupa în mod de ajuns de ei și ca drept rezultat e ce îi. Credeți că există diferențe între învățământul de azi și cel de acum 20 de ani? Da, există. Există. Și cum credeți? Acum 20 de ani, datorită faptului că totuși existau școlile profesionale afiliate pe lângă marile întreprinderi, AIFO, Elcom, Chimie, era asigurat locul de muncă, termina liceul, acum e mai greu de găsit loc de muncă. Termină omul liceul, termină o facultate, stă cu diploma în buzunar, nu-și găsește loc de muncă. Și cu studii superioare, ce să mai zicem din ăștia care termină un liceu sau o școală profesională, cam greu. Cam greu. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Nici nu se mai poate vorbi. Copiii mei când au fost la școală, acum sunt, cred că, de vârstă mai mare ca dumneavoastră și au învățat și profesorii erau profesori, respectul era respect. Acum vedeți cum se trage de mânecă. Merg în baruri, merg în restaurante, merg peste tot. Nu e bine deloc și profesorii nu mai au prestanța aia care au avut-o înainte, știți? Nu mai au, pentru că nu-și dau interesul, salariile sunt mici, nici înainte nu erau mari, dar era altă conduită, altă, nu știu, altă, poate și altă presiune pe undeva exercitată de sus. Știți că dacă nu-ți făceai lucru, zburai de acolo. Nu, acum merge și spală pe cineva în străinătate. Da, sau grijește un copil sau...
dacă nu are aici post. Nu se îngrămădează, vedeți bine, la postul 6-5 sălași au rămas o mulțime de posturi neocupate. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Există, chiar foarte mare. Chiar foarte mare. Ce schimbări vedeți dumneavoastră? Rău. Pentru că atunci, chiar pentru un elev care nu era performant sau nu învăța chiar așa de bine, să avea alt comportament, avea alt față de cei din ziua de astăzi care îți aruncă cu punga cu lapte de sus de la sala de la geamul de la sala de clasă sau de unde îs. Și aici se vede și, cred că e vina și părinților, nu numai a sistemului, a profesorului, că deci poate să fie profesorul bun și legile care s-au schimbat. Deci pentru că, într-adevăr, nu trebuie să bați un copil la școală, dar nici să nu poți să-i spui nimic pentru că așa e legea. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Că acum dumneavoastră ați trecut și prin etapa aia. Cred, da. Cum credeți că a evoluat învățământul, în bine sau în rău? Cam rău. Cam rău. Mai bine a fost pe timpul lui Ceaușescu atunci. Ca și acum. Acum tot s-a stăcat. Atunci ai avut un servici, ai avut un loc unde să pui capul, ai avut un apartament, acum nu mai e mică. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? E diferență mare și normal că e mare. Și nu se poate compara. Deci atunci, nu știu, învățam mai mult sau insistăm, acum totul e pe calculator. Copiii sunt pe aia stresați în ziua de asta, nu știu ce să zic, tot în calculator, toată ziua. Nu știu ce să zic. Poate și siguranța unui loc de muncă era altă atunci. Terminau o școală, aveau și un loc de muncă. Exact, 100%. Acum fac facultăți și îi țin facultăți și n-au unde să mai lucreze. Exact așa suntem cu copiii. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Vai de mine, da. Cred că discutăm despre altă noțiune. Învățământ, acum. Școală, acum. Cred că v-am răspuns. Credeți că există diferențe între învățământul de azi și cel de acum 20 de ani? Foarte mare. Și ca nivel de profesori și elevi, nu se poate compara. Cum învățam noi când am fost copii și cum e acum. Nu. Și respectul între profesori, respectul între copii, atâtea cazuri de chiar și de crime și au fost foarte... Nu ne poate compara, nu știu de ce. Am ajuns la civilizație și suntem mai rău ca acum 20-30 de ani. Când am făcut noi școală, era un respect și o plăcere de a merge la școală și de a fi împreună. E dezastru. Nu se poate compara. Cel puțin mă gândesc la profesorii noștri, ce respect aveam. Și chiar și acum, după atâția ani când ne întâlnești cu ei, e ceva, nu știu cum să vă spun, emoție și plăcere de a... Asta, am ajuns civilizația asta mare și acum ne-am distrus. Pot să zic că ne-am distrus total. Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? Da. Atunci a fost civilizat, astăzi e ANAP. Atât a fost. Atunci copiii o știu de profesorii o știu de copii. Că nu a fost, domnule, te urechea la școală, dar m-am dus acasă, am spus, am mai primit și de acasă bătaie, nu că să sară toată lumea în cap că nu-ți face copiii treabă sau... Și vina profesorilor și asta. Dar la ăștia trebuie dat în cap, în fiecare an le schimbă legile pentru copiii ăștia, dar ce ori face ei? Ăștia îi amețește pe lângă ce nu învață tot alt sistem de examene și... Credeți că există diferențe între învățământul din ziua de azi și cel de acum 20 de ani? O categorică este. Este, desigur. Dar la ce vă referiți? Păi cum vi se pare că a evoluat învățământul, în bine sau în rău? Și în bine, dar și în rău, într-o parte.
Deci ar trebui mai multă disciplină în școli și cam atât. Și mai multă silință din partea elevilor. Nu atâta distracție și învățătură mai puțină. Cam atât. Și noi știm că a trecut mult timp, va trece, încă pe atât presimt. În 10 ani mai prind câțiva ce mint, câțiva ce țin să plece. Las că trece, românul-i făcut să nece. Amarul cu sânge rece, când dă de necas, petrece cu o bere la rece, se întrece, simt de ce. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Nivelul de trai. Pentru mine e bun, pentru mine nu e bun. Vă descurcați cu banii? Un pic. Deci e ok. Cam si, cam sa. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Să zic așa, bunicel. Pentru că am o pensie și mai muncesc. Sănătos și mai pot munci. Altfel, mi s-ar părea greu. Prețurile și astea cum vi se par, comparativ cu veniturile? Mari. Deci categorii mari. În principiu sunt mari. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? De ce? Greu, da? Munciți? Aveți pensie, munciți? Nu, sunt angajat. Nu, mă rog, n-are rost să vă spun unde s-a angajat, dar muncesc. Muncesc pământul, mai ținem o vacă, mai ținem o găină, mai... din resursa proprie. Nivelul de trai e foarte scăzut. Dar știți care e treaba? Nu muncim cum trebuie. Eu când am muncit, s-a muncit. Degeaba, eu nu laud regimul care a fost, dar s-a lucrat. Astăzi ne facem, și atunci erau persoane care se făceau că lucrau și primeau bani mai mulți decât cei care... Dar astăzi s-a cam generalizat, știți? Nu ne place să muncim pământul, de exemplu, lăsăm, îl ia alții, fac ce vor în țara asta, știți? Pe undeva parcă suntem minoritari, nici nu mai avem loc pe pământul ăsta, că vin alții către noi. Pentru că văd că nu lucrăm pământul și pământul este baza unei țări, terenul, domnule, dacă terenul îl vinzi și vin firme și companii din alte părți, zice că nu-i, lasă-l cumpere. Da, înainte vreme pentru ce s-au luptat? Pentru pământ. Din păcate și în mediul rural, majoritatea pământurilor sunt pustii. Da, pustii, da, sigur că, hai vă spun, în mediul rural, acolo e bani. Îți pustii pentru că lumea a plecat după euro, stimată doamnă. După euro merge. N-aveți grijă că dacă și la noi s-ar plăti tot așa, în euro, atunci eu cred că n-ar pleca lumea. Și se merge acolo, și pentru diferență de 100 de euro merge. 100 de euro transformă în ron și uite cât e. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? E cum să ni se pară bun, nu putem să spunem că îi, pentru că la o pensie de 680 de lei, 720, nu poți să-ți permiți prea multe lucruri. Deci nu e prea bine. Nu e prea bine, pentru că toate lucrurile sunt scumpe. Dacă ai intrat într-un magazin, zici că ai intrat cu 100 de lei și ai ceva bani și pe când iese și fără bani și fără... O plasă goală. Prea multe, cu o plasă goală. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Cam greu. Greu în ziua de azi, că serviciu nu este, cât am căutat, nu găsești nicăieri serviciu de trai. N-ai unde să plătești cheltuieli, n-ai serviciu. Aveți și copii? Da, am un băiat. Să vă trăiască, atunci e și mai greu, înseamnă că... E greu, dar. Adevăr, pretenții. Aș lucra undeva, dar n-am unde să mă duc, să lucrez, vedeți, cu serviciul ăsta nu ai unde să mergi să lucrezi. Un loc de muncă nu ai asigurat de cheltuieli, vin să-ți plătesc, facturi vin, nu plătești, te dă afară. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Pentru noi e acceptabil, că suntem pensionari amândoi. E greu, foarte greu. Pentru tineret e foarte greu. Da, ce face? Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai?
Păi, eu sunt mulțumită și așa și așa. Odată bine, odată rău. Așa cum a trecut viața, am obișnuit. Și cu bine și cu rău. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Nu spui că fac invidioși pe cei de lângă mine. Înseamnă că va merge bine. Sigur, nu mai pot. Na. Te lupți cu morile de vânt. Dintotdeauna a fost așa de altfel. Dar cine are bani are casă și mamă și tată, cine nu îi caută. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Dacă vă referiți la nivelul meu de trai, este sub cota zero, pot să zic. Păi de ce spuneți așa? Că pensiile sunt foarte mici și prețurile sunt foarte mari. Și nu ne putem, abia o ducem de pe o zi pe alta. Să ne plătim cheltuielile și să trăim. Ba, mai avem și probleme de sănătate, medicamentele sunt foarte scumpe și ele și din privința asta o ducem mai rău. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Eu mai rău nu cred că se poate. Vin sărbătorile și n-avem nimic. Atâta. Altceva mai bun nu pot să zic. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Bun. Deocamdată bun. Aveți pensie, munciți, cum vă descurcați cu banii? Am pensie. Mă descurc cu câtă pensie îi. Ce să faci? Da? E destul de bine deocamdată. Poate fi și mai bine. Deocamdată așa e cum e. După noi, după lume, după care îi luați ziua de astăzi. Restul e bine toate. Să fim sănătoși numai. Că pe restul toate le descurcăm. Păcat că nu avem loc de muncă, eu aș mai munci și de acum înainte, să știți, să am loc de muncă. E mai greu, după 50 de ani, se pare că... E greu, dar totuși puțină pensie, știți, și tot mai trebuie bani pe lângă pensie, că n-ajunge. Dacă ne-ar ajunge, ar fi... Dar suntem mulțumiți cu ce avem. Da, îmi este acceptabil. Sunt pensionar, sper că încă voi mai avea de la cine primi pensia și deocamdată mă descurc. Mai muncesc oricum, pentru că nu mă pot limita numai la pensie. Da, foarte slab, scăzut de tot. Trăiesc numai dintr-un salar al nevastă mea. Câte persoane? 3. Și cum reușiți să faceți față cheltuielilor, cumpărăturilor de zi cu zi? Să seama cam ce rămâne de la cheltuieli și ăstea. E dezastru. Dumneavoastră nu vă găsiți de lucru? Eu am încercat 2 ani, am fost de unde am văzut la forțele de muncă aici la casa, la șomaj, anunțuri în ziar, în ăsta. M-am dus. Bine, domnul, am lăsat ce trebuie acolo, vă sunăm noi, dar păi la vârsta mea nu mă mai suna nimeni veci. Așa că... Ați muncit și n-aveți unde, să înțelegem. Păi de muncit aș munci, dar păi cine, că nu mă angajează nimeni. Acum mi-am depus pentru pensie anticipată, aștept rezultatul, nu știu ce va fi. Nici de acolo n-a fi mare, să zic, nu, ce, avantaj sau cum să zic, 45% penalizare. Așa că nu știu ce se întâmplă aici în țara asta. Dezastru. Taxele și impozitele pe acest an vi le-ați plătit? De pe impozitul pe apartament nu l-am plătit, că n-am reușit. Restul cheltuieli acolo, cu căldură, cu apă, cu gaz, cu astea, le mai învârtim oarecum. În rest... La limită, cum se zice. La limită. Și apoi trăim cu ce rămâne. E cam scăzut. Cam scăzut, locuri de muncă puține, venitul foarte mic. Și cheltuieli multe. Cheltuieli multe și toate scumpe. Deci întreținerea foarte scumpă, alimentele și restul toate sunt foarte scumpe. În comparație cu venitul. Foarte scăzut. Am lucrat la un patron
I-am dat carte de muncă, mi-a dat toți în tribunal cu el. Asta este. Din 2008. Până acum nu mi s-a rezolvat nimic, în niciun caz. Acum munciți? Deci deocamdată și nu merg. Din noiembrie. Și cum vă descurcați cu banii? Păi cum? Așa cum se poate. Văd că aveți și un copil de crescut. Da, e în clasa 1-a. Acum am făcut astăzi am băgat actele pentru un proiect pentru 200, dacă știți ăla cu calculatorul. Acum o să vedem ce o să se întâmple. Asta este. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Bine. Nu vă plângeți ca și alții, vă descurcați bine? Sigur, dacă lucrăm, descurcăm. Nu? Cum să fie? Binișor, să zicem așa. Cine are un pic de pensie, are din ce trăi. Păcat că majoritatea au pensii tare mici și se descurcă cam greu. Depinde și unde au lucrat. Eu am lucrat în fabrică la munca grea, am un pic. Nu mult, dar mă descurc. Ca pensionari, nu prea bun. Mâncare, încălzire, asta ar trebui să se asigure la oameni. Nu băutură și alte lucruri, dar necesarul ar trebui să se asigure. Cum vă descurcați cu cheltuielile și cu toate astea, dacă ziceți că sunteți pensionari? Oprim centrala, mâncăm mai puțin, facem pită, facem clătite și destul de rău. Nu-i prea bine. Cum vi se pare nivelul dumneavoastră de trai? Bun. Mai munciți sau aveți doar pensie? Am numai pensie. Și reușiți să faceți față cheltuielilor? Ne descurcăm. Luăm cât de se poate mai puțin și asta este. Deci toate calculate până la urmă urmei. Da, că altfel nu merge. Și mă minus în balanță. Asta a fost totul pentru azi, dar nu uitați, noi ne revedem și vinerea viitoare la aceeași oră cu noi întrebări și răspunsuri din partea oamenilor. În cazul în care aveți idei de întrebări pentru această emisiune, ne puteți scrie la adresa de e-mail redacția@rondelejanul.ro.